Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită în acest moment și ce urmează în viața ta în următoarele câteva zile din momentul în care vezi acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. Și avem numărul 1, piatra galbenă, numărul 2, piatra mov. Sau poți să asculți ambele numere și să îmi lași la final un comentariu să-mi spui care dintre variante este mai potrivită pentru tine. Și acestea fiind spuse, ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Să vedem așadar care sunt mesajele tarotului pentru tine în momentul de față și ce urmează să se întâmple. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici se potrivesc cu situația ta. Bun, în momentul de față văd că ești concentrat pe un nou loc, pe o nouă situație în care te afli. 9 de cupe, moartea, 7 de cupe. O conexiune cu zodia Scorpion pentru unii dintre voi, dar văd aici multe emoții puternice pe care le ai în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație în care te afli. Tu aici reușești în momentul de față să ieși dintr-o situație toxică, să ieși dintr-o situație dificilă. Asul de monede și 5 de spade avem aici. O veste pe care ai primit-o și care nu ți-a plăcut foarte mult. În legătură cu un nou loc, în legătură cu un nou proiect, sau simt aici foarte puternic că este vorba despre ceva din punct de vedere profesional. O veste în legătură cu un nou loc de muncă, o veste în legătură cu un nou loc în general. Simt aici o energie de rigiditate. Regele de bâte, da? Deci asta este problema. O conexiune pentru unii cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Cartea asta, să știi că vorbește și despre o persoană care încearcă să te convingă de un anumit lucru, despre un afacerist, despre un șef, despre cineva care știe cum să învârte aici lucrurile. Să vedem în continuare ce urmează. Avem 10 de spade, 7 de spade. Este ceva aici ce nu-ți va plăcea. Fie în legătură cu această relație, pentru că cineva nu-ți oferă o dovadă, fie are legătură cu un final al acestei etape dificile, așa cum spuneam. Soluția este 2 de cupe. Soluția este să vă întâlniți, să fiți împreună, să comunicați. Soluția ține de un parteneriat, deci poate ai nevoie de cineva în toată situația asta și să nu faci lucrurile doar tu pe cont propriu. Să înțelegi că ai nevoie și de ajutorul unei persoane. Apoi avem luna aici și 2 de bâte, foarte interesant. O călătorie îndepărtată undeva la o vreme de seară sau o veste pe care o primești din partea unei femei care se află la distanță de tine. Mai văd și pe cineva care vine de la drum, deci cineva care vine dintr-o altă țară, dintr-un alt oraș și care poate are niște probleme pe suflet. O conexiune mai văd cu zodia Rac, pești. Surpriza, arcana majoră, diavolul. Surpriza ține de o legătură cu un capricorn, de o atracție foarte mare între două persoane. Surpriza are legătură și cu niște discuții pe care le veți avea aici. Niște discuții importante. Hai să vedem și oracolul ce spune.
Uite, este ceva ce se termină aici foarte rapid. Este o problemă a unei persoane. Văd o femeie blondă sau o femeie cu părul deschis la culoare, cu ochii deschiși la culoare și ceva ce se termină foarte rapid sau cineva care ia o decizie de a se finaliza un lucru rapid. O veste, un mesaj pe care îl primești. Uite, deci tu aici primești un apel telefonic, un mesaj. Și să vedem în final. Tu ai de făcut un drum undeva într-un loc încărcat foarte mult din punct de vedere energetic, dar văd aici și prezența unui bărbat care face drumuri, persoană care se află într-o vacanță sau cineva care se află la distanță de tine și care se gândește să-ți ofere un mesaj, să-ți ofere o veste. În alte cazuri simt că acest bărbat are niște probleme în momentul de față cu o femeie din casă, din familie sau va avea în viitor. Surpriza ține de faptul că tu vei ieși bine din situație. Surpriza ține de o distracție foarte mare pe care tu o vei avea undeva la distanță. Sau o veste bună care vine din zona de online, mai văd aici. Este o situație care s-a mai întâmplat și care acum se repetă pur și simplu. Mai vreau un mesaj. Uite, deci pentru tine aici mi apare schimbare, mi apare faptul că lucrurile se clarifică. Văd o persoană tânără, zveltă, energică, dar văd clar și o perioadă de pace, de liniște, dar și o perioadă de bârfe și de gelozie. Deci, dragilor, aici ceva trebuie clarificat neapărat și se va produce acest lucru, ca prin magie. Acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag și te invit cu drag și la celălalt număr dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra mov, cei de la numărul 2. Să vedem în acest caz situația în care te afli, ce urmează să se întâmple. Rezultatul final, hai să vedem, dragii mei, despre ce este vorba. Hai. Bun, în momentul de față văd că cineva este puțin trist sau tristă, supărat sau supărată. Bun, uite, simt aici ca o eliberare pentru tine. Te grăbești să ieși undeva, te grăbești să te eliberezi dintr-o poveste. Văd o conexiune foarte puternică aici cu o persoană intuitivă, energică, plină de viață. Este vorba despre o persoană sigură pe ea și mai văd o nouă activitate pe care o faci. Unii parcă vă pregătiți să vă luați o zi liberă sau, pe de altă parte, văd o dragoste în secret. Deci urmărești pe cineva în secret, pe internet sau în viața de zi cu zi. Ai o bucurie, ai o energie foarte mare interioară pe care e dificil momentan să o manifesti. O lași așa, ușor, ușor. Bun, în momentul de față, 7 de spade și spânzuratul. Ai niște activități de făcut care nu prea îți fac plăcere în momentul de față. Mai văd o conexiune cu zodia pești, dar și o eventuală problemă de sănătate a unei persoane. Cineva care stă pe loc, cineva care acționează într-un anumit mod. Judecata, da? O revedere. Uite, ți-au venit niște persoane în vizită și ți-au dat programul peste cap. Sau îți vine cineva în vizită și treaba respectivă este dată peste cap, adică viața ta, programul tău. Mai văd și o amânare privind o revedere. Pe de altă parte, simt că cineva ascunde aici niște chestii. Cineva ascunde niște chestii. Să vedem în continuare. Regele de bâte, 6 de cupe. Uite, o conexiune cu un suflet pereche pentru unii dintre voi. O legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Ai niște discuții aici foarte sincere.
planifici cu cineva o călătorie, vrei să mergi undeva. Mai văd o legătură cu o persoană care este de o altă vârstă, da? Sau este o diferență de vârstă pentru alții dintre voi. Dacă ești o persoană singură, este cineva aici care te va căuta, cineva care va dori să te cunoască. Și soluția este 10 de bâte. Deci soluția în povestea asta este ca cineva să își asume o anumită responsabilitate. Fie tu, fie cealaltă persoană. Dacă este vorba despre un loc de muncă, aici eu văd clar că se rezolvă situația. Va fi cineva care vine și te ajută. Cu un sprijin din punct de vedere emoțional, cu un sfat, deci ajutor primești, doar că va fi nevoie să lucrezi mai mult la relația aceasta, la acest proiect, în general vorbind. Și să vedem rezultatul final. Asul de monede, 10 de cupe, o veste foarte bună pentru casa ta, pentru inima ta, pentru familia ta. Un loc nou în care mergi și acolo ai parte de o bucurie mare. Petreci alături de cineva, iei masa. Din punct de vedere profesional, văd o veste bună pe care cineva ți-o oferă. Dar dacă ești o persoană singură, văd pe cineva care foarte rapid apare în viața ta și care îți va propune ceva serios, ceva stabil. Temperanța, surpriza. Ceva ce se întâmplă în luna iulie pentru unii dintre voi. O conexiune, văd aici, cu zodia Săgetător în alte cazuri. Surpriza este faptul că se așterne liniștea, pacea, dar surpriza ține și de o vindecare, de o împăcare, un compromis pe care îl faci cu cineva, mai văd aici. Hai să vedem ce spune oracolul. Oracolul vorbește despre o relație serioasă, despre faptul că cineva te valorifică la adevărata ta valoare. Fie la muncă, fie într-o relație de prietenie, într-o relație de iubire. Tu pui foarte mult preț pe relații, pe căsătorie, pe parteneriate. Văd aici o persoană mai în vârstă care nu prea are încredere în destinul său, care nu are încredere în sufletul său, care e foarte supărat sau supărată și care vrea să lase totul la mâna destinului. Acest bărbat va dori tare mult aici să te cunoască mai bine, să aibă ceva serios cu tine. Și văd aici că, uite, oracolul spune despre o închidere bruscă, despre faptul că a sosit timpul. A sosit timpul ca cineva să facă o declarație, să-ți spună ceva. Și are legătură cu o călătorie îndepărtată sau cu niște planuri pe un termen mai lung. Poate cineva își rezolvă foarte, foarte rapid problemele de muncă pentru a veni către tine. Dar văd că cineva este în criză de timp. Deci acest bărbat este în criză de timp aici. În legătură cu munca, în legătură cu o călătorie. Și uite, totuși, călătoria asta, da, poate să fie și o ieșire cu niște prieteni și acolo ai multă pasiune, te bucuri de viață, mănânci ceva bun, te simți bine, îmi apar și bani. Dar dacă este vorba despre o călătorie împreună cu persoana iubită sau un drum, aici eu văd multă pasiune. Și în alte cazuri, atenție, în alte cazuri, văd o legătură cu o vacanță petrecută împreună, cu multă pasiune. Dacă ești singur sau singură, este cineva aici care are ceva de rezolvat urgent din punct de vedere profesional și așa e posibil să vă intersectați. Bun, hai să vedem și o carte din celălalt oracol. Uite, ca prin magie apare o sarcină, apare un proiect nou. Cuiva este teamă, pur și simplu se simte vrăjită persoana asta.
Cineva are teamă în interiorul său, are lupte de orgolii, are lupte interioare și văd aici o ieșire din această situație care apare. O ieșire care este inițiată de către o persoană puternică, de către un lider și are legătură cu o casă, cu o mutare și cu o decizie, din nou, din punct de vedere profesional sau o decizie pe care cineva a amânat-o legată de niște acte. Dragilor, acestea au fost previziunile pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și vă invit cu drag și la un alt număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire.